Salut și bine ați venit pe canalul nostru de gătit Bucătărie cu Delicii. Numele meu este Inel Bogdan și astăzi vom pregăti împreună o plăcintă cu mere și sos, și anume plăcintă americană cu mere. Și nu uitați, dacă eu o pot face, o poți face și tu. Această rețetă originară din America este iconică pentru America de Nord. Această rețetă este pentru o tavă de diametru de 25,5 cm. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele: aluat, 300 g făină, 16 g zahăr, 7 g sare, 44 ml ulei, 227 g unt, 60 ml apă, 10 ml oțet alb, sos, 115 g unt, 24 g făină, 60 ml apă, 150 g zahăr, umplutură, 1 kg mere, decor, un ou, zahăr. Dragilor, începem prin a face aluatul de plăcintă cu mere și sos și punem făina într-un bol. Mai adăugăm zahărul, sarea și mixăm să se distribuie uniform în compoziție. Acum mai adăugăm uleiul peste ingredientele solide și mixăm. Facem acest lucru ca untul să nu se mixeze foarte mult cu făina, uleiul având rol de a îmbrăca făina și de a nu absorbi foarte mult untul. În continuare adăugăm untul, care a fost scos de la frigider cu 14 minute înainte de a-l folosi. Și amestecăm până când untul se încorporează uniform în compoziție, dar totuși reușim să îl vedem. Următorul pas este să adăugăm apa, oțetul și începem să mixăm cu lingura de lemn. După aceasta punem aluatul pe masă și răzuim și punem aluatul peste, după care presăm ușor. Facem acest lucru să creăm cât mai multe straturi. Acum împărțim aluatul în două. Punem în folie de plastic și băgăm la congelator pentru o oră. În continuare, dragilor, ne apucăm de sos și punem o oală pe foc la mediu, după care adăugăm untul și îl topim. Adăugăm făina peste unt și amestecăm în continuu cam un minut. În timp ce mixăm, adăugăm apa, zahărul și așteptăm să înceapă să fiarbă. Atunci când începe să fiarbă, reducem la mic și lăsăm să fiarbă cam 3-4 minute, amestecând din când în când. Apăsați butonul de abonare din colțul din dreapta jos pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Și nu uita, dacă eu o pot face, o poți face și tu. Următorul pas este să curățăm merele
după care le tăiem în felii subțiri. Acum punem sosul ăsta minune peste mere. Și amestecăm. În continuare, luăm o parte din aluat de la congelator, iar cealaltă parte o punem la frigider până o vom folosi. Dragilor, dăm cu făină pe masă și ne apucăm de întins aluatul. Diametrul ar trebui să fie de minim 31-32 de cm, deoarece vom îmbrăca și marginile plăcintei. Acum transferăm aluatul cu ajutorul unui făcăleț în tavă și îl aranjăm frumos. Următorul pas este să turnăm compoziția de mere și să o nivelăm. Scoatem și cealaltă parte de aluat de la frigider, dăm cu făină pe masă și ne apucăm să întindem. De această dată întindem aluatul la un diametru de 28 de cm. Acum tăiem 16 fâșii de aproximativ 1,2 cm. În continuare, dragilor, punem 8 fâșii, începând din centru spre margini. Acum ne apucăm de împletit și tragem peste o fâșie da, una nu, până la jumătatea plăcintei. Punem fâșia, dragilor, și dăm celelalte fâșii înapoi. Acum tragem înapoi celelalte fâșii care nu le-am tras mai devreme și punem altă fâșie. Facem această operațiune până terminăm cu celelalte fâșii rămase, lăsând un mic spațiu între ele. Acum, dragilor, băgăm marginile fâșiilor, apăsând la sfârșit ușor pe margini, ca acestea să nu fie prea înalte și să se ardă la cuptor. Acum, batem oul și îl dăm peste plăcintă. Mai presărăm zahăr deasupra. Băgăm la cuptorul preîncălzit la 220 de grade, circa 15 minute. După aceasta coborâm la 176 de grade Celsius și mai lăsăm încă 45 de minute. Vă spun sincer, miroase extraordinar în bucătărie. Și vă spun că trebuie să lăsați la răcit cel puțin o oră, ca în momentul în care tăiem să nu se împrăștie merele. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să dați abonare și like pentru a fi alături de noi în realizarea mai multor rețete.